În primul rând că teatrul atunci a avut caracteristica de teatru pentru o minoritate. Germanii numeric erau o minoritate puternică, se juca la sediu și se juca în deplasare. Spectacolele erau vizionate organizat și de către elevi. Teatrul a fost foarte prezent, dar prezent ca într-o enclavă, adică fără o prea mare deschidere spre oraș, fiindcă nu avea nevoie, avea publicul pentru care a fost creat în 56. Erau niște ani în care într-o stagiune se jucau 250 de spectacole, adică pe actor reveneau cam 150 de spectacole în stagiunea respectivă, din care 50 în oraș și 100 în deplasare. Am bătut tot Banatul, toate satele cu populație germană, cu case de cultură, așa a fost teatru în anii 60-65. Din 65 a venit prima promoție de actori profesioniști școliți la București, la facultate, dintre care în prima promoție a fost Nichi Voiț. Și atunci primul lucru a fost conflictul dintre actorii de aici, care au devenit actori pe scenă, adică pe scândură, care nu aveau studii. Câțiva dintre ei, adică era o manicuristă foarte talentată, un croitor foarte talentat. Trebuie să vă spun că în generația aia au fost câțiva actori extrem de talentați. Dar până la urmă, totuși, știi, ai aprenda aceea a amatorului care s-a profesionalizat. Sigur că da. Noi venind de la București, văzuserăm, teatru erau anii în care Ciulei era la București, Penciulescu la Teatru Mic, adică am văzut foarte mult teatru bun. Eu, când am venit în 70, am simțit foarte puternic această opoziție față de actorii școliți. Și atunci a venit acel an îngrozitor, 1980, când a fost un decret că toți cei care au actele înaintate de plecare și lucrează în învățământ sau în cultură vor fi mazeliți, dați afară din instituție. Atunci teatru a pierdut jumătate adică a fost o cădere. Avantajul pentru ei a fost că în jumătatea de an au primit acceptul de plecare din țară. Deci l-au primit? L-au primit, da. Adică chestia asta a funcționat. Nu era perioada în care se plătea pentru ei ca să Se plătea pentru ei, sigur că da. Se plătea, s-au primit, s-au fost familie în Zusammenführung, adică unul din familie era deja acolo, sigur că întregirea familiei. Da. A fost o tragedie pentru cei care am rămas aici și a fost o scindare foarte interesantă între cei care au plecat și cei care au rămas aici. În ce sens? În ce sens? Că ai fost etichetat ca colaborator. Cei care au rămas? Da, da. De ce? Fiindcă tu, ca german, de ce nu vrei să emigrezi? Tu, dacă ești german, de ce nu vrei să emigrezi? De ce vrei să stai în România? Eu, totuși, ca minoritate germană, eu în România nu m-am simțit niciodată obstrucționată, m-am simțit. Fiindcă eu sunt de părere că o minoritate care are drept la religie, are drept la grădiniță, are drept la școală, are drept la teatru, are drept la ziar, adică are aceste drepturi, nu poate să spună că suferă. Puteți să faceți o comparație înainte de 89 și după 89? Vi s-a părut că se schimbă ceva în echilibrul ăsta? Nu. Teatrul german a trecut în perioada asta realizând baluri. Am și acum niște poze de baluri pentru public. O noapte de bal și atunci făceai încasări.
Că lumea venea, erau baruri din alea, fiecare venea cu trestuța, se punea pe masă, se mânca împreună. Teatrul German întotdeauna a avut nu orchestră, un band. Da. Era muzică, se dansa, erau mici sketch-uri pe scenă, adică era și un mic program artistic și lumea dansa până dimineața și după ce pleca, mâneai și făceai curat și adunai. Sigur că au fost cei care au semnalizat totuși că nu este corect, nu este așa ceva, nu are voie să se întâmple. Ei, acei care luau această atitudine aveau atunci probleme. În zona asta a literaturii a intrat și Herta Müller, care ea a început literatura atacând, signalizând lucrurile urâte, nenormale în comunitatea germană. Atâta cât a scris despre acest lucru, statul român a fost absolut fericit. Nimeni nu i-a dat niciun fel de interdicție. Numai ea, ca și creator și ca un om care vede tot ce nu funcționează, a trecut pe urmă și la societatea în mare. Și atunci au început problemele. Deci câtă vreme a criticat doar comunitatea germană, n-a fost nicio problemă. I s-au publicat cărțile. N-a fost nici o problemă. Da. Și atunci când... Ea făcea parte din comunitate și în sensul că venea la teatru? Sigur că da, și la cenaclul literar la care au activat și... Da, adică știi, totuși fiind o minoritate, noi toți ne cunoșteam între noi. Au fost niște cazuri care au fost, adică chestii reprobabile, fiindcă la județ ajungeau informații că un spectacol este periculos prin cei din instituție. Adică s-au găsit actori germani, s-au găsit actori maghiari, s-a găsit... Oameni care făceau rapoarte la securitatea asta. Da, și s-au găsit și atunci cred că știi, și atunci puteai în mod deștept să fentezi chestia asta. Dar informația de obicei, dacă e un pericol, pornea din interior. Nu pornea adică nu venea de afară. Adică nu se întâmplă de la public să vină nici de la public și nici de la cei care cenzurau. Știi? Adică ei veneau, ziceau da, dar informația și dacă este un pericol pentru ideologic, atunci pornea din interior. Turnee în RDG am făcut cât cuprinde. Am bătut tot RDG-ul pe această relație personală a directorului cu regizorii din Germania. Schimbul cultural cu RDG-ul în anii ăștia foarte grei a funcționat excepțional. Și a fost o gură de oxigen. Absolut pentru noi, adică noi eram altceva. Cuvântul rezistență nu cred că este potrivit, eu cred că mai degrabă ne-am ascuns după chestia asta, adică ne-am ferit de ce este în afară. Adică a crea rezistența este altceva. Adică rezistența a creat Herta Müller și încă câțiva. Și prin limbă, nu? Sigur că da, dar totuși majoritatea pentru noi, adică ne-am simțit ocrotiți. Autoprotecție, da. Adică eu fac parte din generație, din cei care s-au simțit protejați în această enclavă, nu care a zis trebuie făcut ceva, nu fac parte din ei. Erau în teatru oameni care au acest spirit de contestatar? Nu. Adică spiritul contestatar a avut acela care și-a înaintat actele. Adică asta a fost semnul de că contest acest stat, eu vreau să plec de aici. Adică așa s-a manifestat în teatru. Atât, da. A fost o chestie foarte interesantă. Noi, la un moment dat, am fost în RDG în turneu cu Mrożek, cu tangoul, care este destul de... L-am jucat în Germania. Jucând în RDG, colegii actori de la Ghera au zis, vai, voi puteți juca Mrożek.
Și noi am zis, vai, și voi aveți ce mânca? Dar noi se jucam Mrojec, n-aveam, nu găseai nimic decât Adidas la magazin, niște picioare de porc. La ei era mâncare, dar Mrojec nu se juca, că erau mai serioși în cenzură decât noi. Chiar de momentul acela, de acum 30 de ani, că tocmai se împlinesc 30 de ani, aș vrea să vă amintiți puțin ce s-a întâmplat atunci în teatru. E o clădire simbol a Revoluției din România. Aici a început, în acest balcon, mă rog, în piața... Mai aveai voie. Directorii au fost chemați să stea de veche aici. Cine a venit, a venit, cine n-a venit, n-a venit. Revoluționarii au ocupat clădirea, balconul. Altceva n-aș putea să spun. Eu stau în centru și Gaza nu ne lăsa să trecem pe lângă geam. Că se trăgea. Și nu știai, nu-ți trăgea spre geamul tău, dar nu știai de unde ricoșează ce. Dar, între timp, vestea adică s-a aflat că Ceaușescu a fost prins. Măi, știi ce am trăit atunci? Toată Timișoara era, toate străzile erau pline de lume, toată lumea își zâmbea, toată lumea se îmbrățișa, toată lumea era fericită și lumea punea televizoarele în geam. Eu și acum mai țin minte geamul, că pusese cineva un televizor, ca cei care sunt trecători să audă și să vadă veștile. Adică așa, asta vreau să țin eu minte de la... Atmosfera de bucurie. Da. Sunt multe momente, dar mi-e foarte greu, că mă apucă plânsul când îmi aduc aminte de ele. Adică știi că a fost un moment în care, tot după cădere, adică în perioada asta când multă lume adunată în piață și cineva de sus, zău că nu pot să povestesc, este așa de greu, și cineva cu megafonul a spus, haideți să îngenunchiem și să spunem toți împreună un Tatăl nostru. A fost ceva. Adică astea sunt lucrurile care le țin, asta a însemnat pentru mine Revoluția, știi?